Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea ce gândește persoana voastră în legătură cu voi. Vom alege 3 gânduri ale acestei persoane și vom încerca să obținem cât mai multe detalii despre lucrurile pe care nu vi le transmite. Ok? Hai să vedem care este energia persoanei voastre de interes. Energia persoanei voastre de interes. Energia persoanei voastre de interes este dată de regele de săbii, ceea ce mie îmi indică destul de clar faptul că această persoană este efectiv un bun strateg. Este o persoană care are tendința de a se mișca destul de lent, de a planifica lucrurile foarte mult. Această persoană are nevoie să dețină controlul, să facă planuri, să facă tot felul de strategii pentru a-și obține propriile țeluri. Această persoană este destul de tăcută, vorbește doar atâta timp cât consideră efectiv că este necesar, nu prea este o persoană care să poată fi ușor trasă de limbă, nu este o persoană care să aprecieze foarte mult să se vorbească despre orice și oricând. Este o persoană care preferă să vorbească doar despre lucruri concrete și nu prea este un fan, să zicem, al filozofiilor transmise tuturor. Este o persoană ce poate părea destul de misterioasă pentru ceilalți, însă întotdeauna această persoană este doar interesată de muncă, de anumite beneficii, de cum poate să facă să ajungă la anumite țeluri, de cum îi pot ieși planurile de vacanță sau din anumite domenii, sau de cum poate strânge o sumă de bani într-un termen limită, sau tot felul de lucruri de natura asta practică a lucrurilor. Este o persoană care îi place să facă jocuri mentale. E o persoană care poate apela la absența unor răspunsuri pentru a crea o anumită impresie care nu neapărat este reală. Deci această persoană când vorbește doar lucruri reale, concrete, lucruri adevărate, dar prin lipsa de vorbe, prin lipsa de răspunsuri, prin lipsa unor clarificări, se folosește de lucrurile astea pentru a crea niște jocuri mentale. Are sens? Deci această persoană, dacă este întrebată direct, față în față, nu minte. Dar dacă nu răspunde, are grijă ca, sub o formă sau alta, acea lipsă de răspuns să fie înțeleasă în maniera care este cea mai convenabilă. Și acolo cred că poate fi tendința de a crea foarte multă confuzie. Un pic de atenție pentru că această persoană poate să fie destul de interesată doar de sine și de dorințele proprii, să fie un pic cam egoistă și să nu fie dornică de a oferi în cadrul unui parteneriat prea mult. Deci poate să fie o persoană destul de rece, o persoană care nu este foarte îndrăgăstoasă și cu afecțiunile, nu este foarte implicată emoțional. E o persoană care are nevoie de un parteneriat în care să iasă pe profit. Este o persoană care calculează relațiile ca fiind afaceri și dacă voi vă așteptați ca această persoană să prindă sentimente, destul de greu, sincer. Hai să vedem ce gândește această persoană despre voi. Cu bune și rele, că nu prea avem noi control asupra ce cărți ne iasă. Dar ok, astea am ieșit împreună le vom lua. Ce gândește această persoană despre voi? Ok. În primul rând, această persoană consideră că voi sunteți o persoană foarte norocoasă, o persoană destul de naivă în același timp. Consideră că voi nu sunteți neapărat persoane care iau viața în serios sau care tratează lucrurile cu seriozitate. Pare ca și cum viața pentru voi este o continuă distracție, iar pentru această persoană viața este doar o strategie și atât. Deci, nu prea mi se pare că viziunile voastre asupra vieții și felul în care voi
gestionați lucrurile din viața de zi cu zi sunt foarte compatibile. Voi aveți un aer mult mai lejer, sau cel puțin așa vă percepe persoana asta, și consideră că voi aveți nevoie să vă maturizați, să creșteți, că voi aveți nevoie să deveniți din ce în ce mai mult ca această persoană. Încă o dată, aceasta este părerea ei, da? Deci o vom trata ca atare. Și nu consideră că voi vedeți imaginea reală a lumii. Consideră că voi, nu știu, trăiesc ca într-o lume a fanteziilor și că foarte multe lucruri în care voi credeți nu au neapărat o explicație logică. Această persoană poate vedea latura voastră mai spirituală și să considere că lucrurile nu sunt chiar așa și mai degrabă este doar o poveste pe care voi v-ați făcut-o și efectiv nu pare să fie de acord cu practicile voastre spirituale. În ceea ce ține de eremici și 4 de pentagrame, ei bine, această persoană poate considera că voi sunteți persoane destul de singuratice, care au tendința să se izoleze împreună cu o carte bună, ceea ce vă face pe voi persoane destul de, ca să zicem așa, cu niște cunoștințe destul de vaste, dar pe care nu prea reușiți să le puneți într-un cel foarte practic. Pare că voi știți foarte multe, dar nu, cel puțin de partea acestei persoane, nu pare că voi utilizați toată informația pe care o aveți foarte bine. De asemenea, pare că țelurile voastre sunt destul de limitate față de ceea ce voi puteți atinge. Deci, practic, această persoană vede un potențial foarte mare în voi, dar din cauza faptului că voi nu tratați lucrurile atât de serios pe cât ar vrea această persoană să le tratați, voi vă limitați singuri cu niște țeluri foarte mici pentru ceea ce voi ați putea atinge. Voi ați putea considera că nu meritați să aveți, nu știu, anumite lucruri mai luxoase, sau cel puțin această persoană vede acest lucru, dar aici consider că pentru foarte mulți dintre voi nu neapărat vă interesează să aveți o casă cine știe cât de mare sau o mașină cine știe cât de nouă. Pe voi vă interesează să aveți lucruri care funcționează, care vi se potrivesc, care vă îndeplinesc vouă nevoile, fără să țineți cont neapărat de anumite trenduri, de anumite idei pe care societatea să le fi plantat în mintea voastră. Însă pare că această persoană se ghidează foarte mult după aceste idei vândute de societate și se așteaptă ca și voi să faceți la fel. Și desigur că voi nu sunteți neapărat la acel nivel de gândire. Voi aveți o gândire în care nu simțiți nevoia să țineți pasul cu nimeni, nici cu moda, nici cu vecinii, nici cu absolut nimeni, și voi căutați confortul vostru personal, iar această persoană nu poate să înțeleagă cum voi sunteți confortabili cu o mulțime de cunoștințe, cu o mulțime de abilități și totuși să nu încercați să aveți, nu știu, cele mai luxoase, sau să nu încercați să ieșiți în evidență cu ținute cine știe cât de scumpe, sau mașini cine știe cât de scumpe, sau o vilă cine știe cât de mare. Și pentru această persoană lucrurile astea nu prea fac sens. Și aici este posibil ca aici să fie o persoană care are tendință să vă critique felul în care voi tratați lucrurile, sau felul în care voi vă comportați, sau felul în care voi gândiți, în speranța că vă determină tot mai mult să fiți ca acesta sau aceasta, da? Și efectiv să îi lăsați acestei persoane puterea de decizie. Cumva această persoană speră că dacă voi vedeți că ea este mult mai orientată spre aceste țeluri promovate în societate, voi le veți dori. Și dorindu-le și având o cale concretă de a ajunge la ele, efectiv vă veți ceda încrederea, resursele și implicarea acestei persoane, astfel încât această persoană să dețină controlul în viața voastră, ceea ce nu v-aș recomanda și nici nu consider că vreți neapărat să faceți, numai cam la asta se așteaptă această persoană. Deci dacă această persoană vă propune, nu știu, și vă zice, nu știu, proprietatea respectivă mai bine ai vinde-o și am folosit banii împreună pentru altceva sau ceva de natura asta, nu faceți asta doar pentru că spune această persoană, pentru că această persoană se gândește doar la ea, nu se gândește și la voi, da? Deci cumva această persoană caută să vă impresioneze prin, nu știu, o mașină, o casă, o ceva, dar nu caută să vă aducă confortul de care voi aveți nevoie. Această persoană nu ține cont de nevoile voastre, această persoană ține cont de ceea ce consideră că trebuie să respecte pentru a fi în rând cu lumea.
Iar în ceea ce ține de viitor și de al treilea gând, această persoană s-ar vedea într-un viitor cu voi, dar nu se vede într-un viitor în care voi aveți propria voastră putere personală. Nu se vede într-un viitor în care voi vă urmați cursul firesc al vieții și al dorințelor voastre. Această persoană consideră că poate avea un viitor alături de voi doar atâta timp cât voi vă supuneți complet în această relație sau conexiune sau ce vrea ea să fie, parteneriat. În fine, ideea este că această persoană este destul de determinată încât să continue cu acest mod de a gândi pentru foarte mult timp. Dacă voi știți că aveți răbdare și dacă voi știți că sunteți destul de tari încât să puteți suporta aceste tendințe ale acestei persoane, ok, dar să nu vă așteptați ca această persoană să renunțe la modul său de a gândi, așa cum nici această persoană nu se poate aștepta să renunțați voi la modul vostru de a gândi și de a face anumite lucruri. Pentru că aici îmi pare că sunt foarte multe incompatibilități de acest tip și niciunul nu poate să lase prea mult de la el. De ce? Pentru că sunt acele lucruri care, în jurul cărora voi v-ați format efectiv o identitate și în momentul în care voi renunțați la aceste lucruri în favoarea celeilalte persoane, nu o să vă simțiți bine, o să vă simțiți din ce în ce mai rău, să zic așa, voi cu voi și asta se va traduce prin foarte multe resentimente și reproșuri ce vor fi aduse către cealaltă persoană. Decizia este a voastră dacă vreți să faceți asta sau nu, dar eu vă zic doar ce arată cărțile aici, da? Bun. Ce gândește această persoană despre voi și nu v-am mai spus? Hai să vedem. Ce gândește această persoană despre voi și nu v-am mai spus? Această persoană consideră că vă lăsați opțiunile deschise și se simte destul de mult amenințată de faptul că voi ați putea pleca oricând. Această persoană vede că voi, când sunteți determinați în legătură cu un țel, aveți o tărie foarte mare de a obține acele lucruri, doar că aici consideră că țelurile voastre sunt cumva greșite. Și vede foarte multă compasiune, foarte multă afecțiune, foarte multă iubire de oferit celor dragi. Iubește această parte a voastră destul de moale, destul de iubitoare, destul de atentă la nevoile sale, destul de dornică de a oferi liniște sufletească, de a oferi iubire, de a oferi, nu știu, tot ce puteți voi oferi mai bine, felul vostru cald de a fi pur și simplu, de exemplu, da, dar nu consideră că aceste lucruri sunt suficiente pentru ca totul să fie bine între voi. Această persoană vrea să obțină controlul asupra voastră și asupra finanțelor voastre și nu este un control foarte sănătos, să zic așa. Decizia e a voastră dacă îi veți da efectiv acel control sau nu. Eu v-aș recomanda să nu o faceți totuși. Dar cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și ne revedem curând. La revedere!